Bună ziua, my name is Yong. Welcome Restaurant Nanjing and Hotel Minowa. Astăzi vom pregăti rață Pekin. Pentru realizarea acestui produs avem nevoie de o rață, de glucoză, foi speciale de clătită, realizate din făină și apă, ceapă verde, castravete și sos Pekin duck. Rața curățată se așează într-o cameră, într-o incintă frigorifică la uscat. Când rața s-a uscat și este destul de bine scursă, se pune în steamer, tot suspendată, nu în tavă, la temperatură de 160 de grade, circa 45 de minute. În momentul în care rața capătă o culoare brun închis, se scoate rața, se așează pe masa de tranșat, se tranșează felii subțiri, iar aceste felii se servesc însoțite de foile de clătită chinezești calde, cu batoane din castravete verde, ceapă verde și cu sos Pekin duck. Poftă bună from Hotel Minowa and Restaurant Nanjing.